dragii noștri telespectatori! Ne-am adunat astăzi la masa rotundă. După cum puteți vedea, masa rotundă se mișcă. Îmi pare rău. Ne-am adunat astăzi ca să discutăm o problemă foarte acută. Da? Dați-mi microfonul pentru înalte, pentru joase. Dă-mi microfonul. Da, deci vreau să vă spun, dragii noștri telespectatori și telespectatoare, că emisiunea noastră este transmisă pe toate canalele posibile, imposibile, invizibile și vizibile și toate frecvențele care se văd, nu se văd și se vor mai vedea. Și noi suntem televiziunea Radio Antena 2, parabolă. Adică noi emitem datorită satelitul nostru natural, Luna. Da? Da. Mă bucur să vă reamintesc parametrii noștri de funcționare. Noi emitem atunci când Luna este semilună, adică când este jumătate de lună, mai luați o bucățică, ți se face un semicerc mai micuț așa. Dar atunci emitem maxim, în rest emitem pe jumătate. Acum aș vrea să vă prezint pe interlocutorii noștri, doi oameni de seamă și de frunte. Da? I-am chemat astăzi aici, în mijlocul nostru, ca să îi vedeți și dumneavoastră, să-i cunoașteți, să vă dați cu opinia. Sunt doi oameni, într-adevăr, extraordinari. Și acum să vă prezint pe primul dintre ei. Ținu, domnule. Dânsul este domnul Cecilius Pașcani. Da? Bună seara. Bună seara. Ne bucurăm. Dânsul este inginer aeronator, parcă așa ați spus? Da, așa înainte. Dar să lăsăm să se prezinte și domnul... Să se prezinte, eu n-am nimic împotrivă, bineînțeles. Da. Domnul Jean Vlateriu. Nu, ați greșit. Jean Vlătrăiu. Deci sunt rudă cu Jean Vlătrăiu. Nu, scuzați. Jean Vlătrăiu. Ok, mă scuzați, domnule Jean Vlătrăiu, dumneavoastră sunteți inginer? Eu sunt inginer sumator. Da, deci astăzi avem de face cu doi ingineri de seamă. Unul este aeronator, celălalt este sumator. Îi lăsăm pe dânsii să își prezinte activitatea. Da, păi activitatea noastră este, cum bine știți, și s-ar putea spune multe despre ea, dar așa nu prea este vreme acum în emisiunea asta, dar totuși problema care vrem să discutăm este stringentă, actuală și datorită... Da, domnilor, foarte actuală și stringentă. Și da, cum să spun eu, ca să ne apucăm acum să dezvoltăm exhaustiv toate aceste probleme, ca să comprehensiunea ascultătorilor noștri să se revolte și să rezulte această iluminare, da? Trebuie să ne dezvoltăm puțin. Aș vrea să-l rog pe colegul meu moderator, care este aici lângă mine, să mai spună și el... Să ne modereze puțin. Da, pentru că am început să eronez prea mult pe aici. Da. Vreau să vă întreb, așa pentru început, să ne dați niște detalii cum funcționează aparatura noastră foarte sofisticată de emitere a informației către și dinspre satelitul nostru natural. Da? Ce ne puteți spune unul dintre dumneavoastră? Da? Deci aș putea să vă spun că folosim tot felul de frecvențe și vizibile și invizibile, care le trimitem spre lună. Și datorită faptului că pe lună au fost destui oameni care au mâncat ouă și au lăsat coșile de ouă acolo, acestea sunt de fapt niște paraboloizi și cum undele dau în paraboloizii aceștia, se reflectă. Deci paraboloizii ăștia reflectă foarte bine, focalizează unda și o trimit în oricare alt loc de pe pământ. Deci trebuie să vă gândiți că până ajunge unda acolo și până vine înapoi trece un timp. În timpul ăsta pământul se mișcă. Și așa e normal că emisiunea noastră ajunge într-un alt loc decât cel în care a fost emis. Deci cam asta pot să vă spun pe moment. Domnule, este foarte interesant. Eu vă spun drept că sunt de-a dreptul uimit. Da, deci și încă o chestie care aș vrea să vă spun despre undele acelea care nu se văd. Deci nu se văd cu ochiul liber. Din ce cauză? Dacă frecvența este foarte mare, normal că lungimea de undă este foarte mică. Și ochiul nu vede ceva lungimi mai mici decât un micron. Și din cauza asta nu se văd. Dar la microscop s-ar putea vedea. Deci, dar de unde știi dumneata la atâta de multe lucruri? Păi de-aia sunt inginer sumator. Deci
Aha, dar ne-ați putea cumva explica funcția dumneavoastră de inginer sumator? Ca și inginer sumator, eu am datoria să adun. Deci adun informații, adun erorile pe care le face domnul eronator. Aha. Și ne-am adunat chiar și pe noi aici. Deci eu adun orice se poate aduna. Da, Deci cam asta. am înțeles. Domnul eronator, ne mai poate aduce niște amănunte? Da, sigur, ceva legat strict de această chestiune. De exemplu, ieri mergeam pe stradă și era să cad într-un canal care nu era acoperit. Ceea ce, da, este foarte neplăcut din cauza că luna se mișcă în jurul pământului. Și totodată aș vrea să spun că cunosc un prieten de-al meu, are o fermă de găini plouătoare. Vreți să spuneți o otoare, desigur. Nu, m-ați înțeles foarte bine, este vorba de găini plouătoare. Și de ce acest nume? Bineînțeles, acest coleg al meu de câte ori se duce să mulgă găinile, să vadă dacă au ouă, aceste găini nu au ouă și dau niște moace așa de plouate că el se face milă la săracul și se duce să cumpere ouă de la alimentară și de la Prozar. Și uite așa, este o afacere foarte interesantă, cu câștig nul, decât o papară mare la sfârșit. Sau poate chiar în pierdere câteva milioane de lei acolo, care oricum o bursă de student este suficient pentru a acoperi aceste cheltuieli. Și ar fi bine să mai dăm cuvântul lui domnului sumator, că da, dați-l, că dumneavoastră așa ați nu la vorbit mine. foarte mult. Da. Da, Spuneți, deci domnule. eu pe lângă meseria de sumator mai am și alte preocupări culturale. Ia uzi, domnule. Și bun, în primul rând vreau să vă spun că am o editură particulară, deci e a mea proprie. Și cum o cheamă? Deci nu i-am dat niciun nume, pentru că e a mea. De ce să-i mai dau un nume? Dacă Deci e a se mea, cheamă editura mea, nu? Deci e... Cum să se cheme a mea? Nu are niciun nume. Acum spune editura mea și gata. Deci editura ta se cheamă. Da, deci Da. e particulară, domnule, E da? foarte particulară. Da. Și cu ce se ocupă? Cu ce se ocupă? Eu produc cele mai bune cărți, așa cum zicea Iorga, cele mai bune cărți încă n-au fost scrise și din acest motiv aș vrea să vă arăt cartea pe care o produc eu cu această editură. După cum puteți observa, nu are niciun titlu, deci asta rămâne la latitudinea utilizatorului să-l scrie și de asemenea paginile sunt albe. N-am scris absolut nimica, am respectat exact ce a zis Nicolae Iorga, deci pentru ca să fie cartea cea mai bună, n-am scris absolut nimica în ea, deci asta e. Și cartea o puteți procura la un preț derizoriu, deci 10.000 de lei și cam asta este ce pot să vă spun. Și cum e, domnule, cu cariocile? Da, chiar, cariocile, de unde se procură? Cum? Nu vă ocupați și de carioci? Deci nu putem mă noi să ocup, scriem pe deci cartea editura asta. mea este numai pentru cărți, eu produc cărțile nescrise și fiecare și-o scrie cu carioca lui. Normal că își va pierde din calitate cartea, deci nu va mai fi cea mai bună scrisă vreodată. De la mine cumpărați cel mai bun lucru, deci asta este sigur. Da, foarte Da, interesant. foarte interesant. Mulțumesc! Vă mulțumim, domnilor, domnule Deci, sumator, domnule eronator. Vreau da? să mai spun ceva. Spuneți, domnule. Da? Pot să spun ceva? Spuneți, domnule. Dacă... Ceva. Nu, deci voiam să spun, așa cum spunea și Alexandru Mironov, tot ce putem spera este că într-o bună zi locotenentul comandor Jordi Laforge ne va dezvălui, nu așa, secretul teleportării și atunci toți oamenii cu găinile lor proprii personale vor putea merge pe această lună, pe acest satelit atât de natural al Pământului și aceste găini să se ouă, cum spuneam, să se ouă în craterul cel mai mare de pe lună, pe care îl vedem cu toții. Într-o bună zi o să-l vedem plin cu ouă, ca și un mare cofrag cu ouă. Da, deci chiar era nevoie ca găinile să meargă acolo, fiindcă ouăle care sunt pe lună au început să se deterioreze și avem nevoie de altele noi. Da, cum prea bine știți, acel mic pas pentru om, mare pas pentru omenire, când Neil Armstrong a călcat pe lună, a călcat direct pe niște ouă acolo, care s-au spart, bineînțeles, că e gravitația mică pe lună și de aia s-au spart.
Da, și tot un mic pas a făcut și prima găină pe lună, care a lăsat primul ou acolo. Da, o mică bătaie din aripi. Da, domnilor, într-adevăr, avem foarte mare nevoie de aceste coși de ouă pe lună, pentru că altfel nu ne vom putea emite emisiunea. Sunteți de aceeași părere, da? Nu, da, sigur. Da, Sigur. Sigur, aceste ouă am înțeles datorită domnului sumator că se vor deteriora, da? Noi așteptăm și ouăle de struț care sunt mai rezistente, așa. Rezistent, da. Da. Așa. Și formează acolo un circuit oscilant care amplifică undele care vin și se lovesc de lună și ricoșează înapoi și are să lovesc de lună și ricoșează înapoi și are să lovesc de lună și pe principiul laserului, deci se face un fel de amplificare. pe el, chiar acolo, pe el. Domnule, dar funcționează, niciun fel de principiu. preamplificare înainte? Totul este amplificat in situ, cum se spune? Nu știu, doamne, ce vorbește acolo, dar oricum funcționează și... Deci asta e cel mai important. Da, este foarte important. Deci știți, m-am tot gândit cum se transmit undele alea mă îndoiesc paralele. că ați gândit. Da. Da, domnule, deci știți, mă gândeam că paralelismul ăsta, poate nu e chiar atât de paralel, adică nu se mai întâmplă Nu, niciodată asta undele dumneavoastră astea. nu e paralel, dar dacă vi-l arăt eu așa, este foarte paralel, dacă mă uit de aici. Că dacă mi arătați dumneavoastră de acolo, bineînțeles că nu e paralel. Bineînțeles, domnule, m-ați lămurit, Buștean, acum că m-ați lămurit cu paralelismul, hai să trecem la Așa. serialism. Deci, înțeles că emisiunile noastre sunt foarte segmentate, adică se transmit serial, Care un moment, nu mă întrerupeți, vă rog. Da, spuneți. Am auzit că se va începe transmiterea, deci teleportarea găinilor prin serială pe lună și mai târziu prin paralelă și am înțeles niște plăci de rețea acolo sus pe lună care tot așa, deci să ajungă cât mai multe găini pe lună, cu atât mai bine. Da, deci deocamdată emisia se face prin modem și până la urmă o să ajungem să îmbunătățim viteza de... Domnilor, dar am sperăm, înțeles că da. calitatea transmisiilor nu... Că calitatea e bună. Domnilor, vă rog frumos să-mi acordați respectul necesar. Calitatea transmisiilor noastre am înțeles că este cam proastă prin modem. Adică știți cum este cu ratele astea de... Cu rațele de transfer, ratele da. astea de Păi și rațele se ouă. Da, și Bineînțeles putem că... folosi și ouăle lor, deci ce ai împotriva rațelor, deci nu înțeleg. Domnilor, deci eu am împotriva Domnul rațelor. moderator, dumneata, ești pus aici să ne moderezi pe noi, nu să... Domnilor, lăsați-mă să-mi termin Da, terminați. exclusivitatea. Da, bineînțeles. Termină. Domnilor, Terminăm, să terminăm. Nu mai... Să terminăm. Asta zic și eu. domnilor, mai avem de discutat încă o ultimă chestiune de ultimă urgență. Da, bineînțeles. Da, deci m-am gândit să intrăm în subiect. În subiectul Emisiunea noastră de astăzi, nu emisiunii așa? noastre de astăzi, da. Ar fi cazul, da. Da, domnilor. Da. Și Haideți ne să luăm la revenim. revedere, da? Sau... Haideți să revenim la subiectul emisiunii noastre. Deci, Da. la revedere, domnilor. Vă mulțumim. Încă ceva, deci dacă tot am ajuns aici, să le spunem telespectatoarelor și telespectatorilor ce avem noi trei în comun. Da, domnilor, ce avem noi trei în comun? Ce avem noi trei în comun? Deci ce avem noi trei în comun este chiar torul. Da, Da, bineînțeles. deci Domnul și cu aceasta- sumator, deci- domnul moderator și eu, domnul... eronator, Eu, eronator. Eu, Tarzan, tu... Boy și el, Frank. George. Da. Jane. Jane. Da, și domnilor. vă spunem la... Vă spunem la Revedere. revedere.